interesează totul ce se petrece în jurul meu. De ce îl plângând pe tata când cântă despre tatăl său? De ce? De ce? De ce tot se vorbește lumea pe încă viața spurte, dar nimeni nu ne poate spune în comparație cu ce? De ce? De ce? E o simplă întrebare, dar să o înțeleg mai e un pic. Mai e. Până mă voi face mare, acum nu înțeleg nimic. De ce? De ce pe tata l-aud cântând precum că abia n-a stop, dar niciodată nu l-am văzut să bea și el măcar un strop?